prezentăm un produs din portofoliu Alcedo. Meristo este a doua denumire comercială a erbicidului Calisto. Este un erbicid sistemic pe bază de mezotrione, unic în cultura porumbului, dezvoltat din natură. Se poate aplica atât în preemergență, cât și în postemergență la cultura de porumb, având cel mai ridicat nivel de selectivitate față de cultură. Combate un spectru mare de buruieni cu frunză lată, dar și unele graminee. Este preluat de buruieni în special prin frunze, de unde este translocat către vârfurile de creștere și complementar prin rădăcini. La aplicarea în post-emergență timpurie, primele simptome apar după 5-7 zile. După 14 zile, buruienele tratate încep să moară. Doza recomandată este de 0,2-0,3 litri la hectar. În post-emergență, stadiul de utilizare este când buruienele sunt în stadii timpurii de dezvoltare, buruienele cu frunză lată până la stadiul de 4-6 frunze, buruienele graminei înainte de înfrățire, iar porumbul este până la stadiul de 8 frunze. Unele dintre buruienele cu frunză lată, ca de exemplu cornaci, teișor, zârnă și lobodă, sunt foarte sensibile la meristo, chiar și în stadiul mai avansat. Dacă după aplicare intervin fluctuații de temperatură între zi și noapte, timp rece și umed, secetă mare, poate apare fenomenul de îngălbenire a frunzelor, care însă dispare rapid și nu are efecte negative asupra producției. Erbicidul poate fi amestecat cu majoritatea erbicidelor care se folosesc la cultura porumbului, siguranța amestecului depinzând foarte mult de condițiile meteo. Vă mulțumim că ați ales produsele companiei Alcedo.